Ca să-ți meargă bine, trebuie să fii vesel, primenit și în haine deosebite când treci pragul dintre ani, iar un pic de strălucire face diferența dintre o petrecere obișnuită și una de revelion. Dacă vreți să arătați foarte bine și sclipitoare, make-up artiștii recomandă anul acesta să punem mai mult sclipici. Se pune pe orice machiaj, pe orice culoare, să nu uităm și de eyeliner, pentru că joacă un rol foarte important în seara de revelion, pentru că noi vrem până dimineață să arătăm bine, să arătăm fresh. Eu de obicei mă machiez atât de strident și este o schimbare. Chiar îmi place foarte mult. Podoaba capilară este foarte importantă pentru orice femeie. De revelion însă, coafura necesită o atenție deosebită. Una dintre cele mai în vogă coafuri în anul care vine este cea cu bucle ușoare în straturi. Datorită faptului că buclele se efectuează în straturi, obținem un volum suplimentar. Astfel se creează o coafură mai înspre natural. Poate fi prins cu ușurință în momentul în care mi-e cald sau poate m-am plictisit de coafura asta, având în vedere că buclele sunt naturale și legere, poți jongla foarte bine cu o coafură de genul. Nici unghiile nu trebuie neglijate dacă doamnele vor să arate impecabil. O culoare închisă de data aceasta, de Crăciun am avut roșul, acum mergem o culoare pentru noaptea de revelion, de petrecere. Un machiaj de seară costă în jur de 350 de lei, iar pentru coafuri prețul minim este de 190 de lei. Toate programările au fost făcute cu săptămâni înainte.